Sunt Andreea. Astăzi avem primul nostru testimonial. Ne-am gândit ca în perioada următoare să facem o serie de testimoniale și să invităm persoane care au șarcomaritud să ne spună un pic din viața lor și din experiența lor cu CMT. Astăzi am invitată pe doamna Edith, o doamnă dragă mie. Bună ziua, doamna Edith! Cum sunteți? Ce faceți? Foarte bine, mulțumesc și cu nerăbdătoare să vedem cum va decurge testimonial. Aveți emoții, doamna Edith? Nu, absolut deloc. Nu, îmi pare bine că nu aveți emoții, că trebuie să fim degajate, să vorbim Dar suntem între prieteni, nu? Da, între prieteni, da. Nu avem de normal. ce să avem emoții. O să vă întreb pentru început să-mi spuneți câteva lucruri despre dumneavoastră, dacă doriți, de unde sunteți, să vă cunoaștem un pic mai bine. Da, deci sunt născută în Baia Mare, am crescut și școlit în satul mare, am făcut școala postliceală de asistente medicale și m-am măritat în Sighetul Marmației, unde am trăit 36 de ani și am activat 25 de ani în serviciu ca și asistentă medicală, dar după moartea soțului meu am fost nevoită să vin aici, lângă Cluj, la Florești. Este cea mai mare comună din țara noastră, din România, cu peste 40.000 de locuitori. Șarcomaritus o am de la vârsta din 86, de la vârsta Înseamnă că 29 aveți de la 29 de ani, nu? Da, 29 de ani și mai întreabă-mă. Vreau să vă întreb dacă procesul acesta a diagnosticării, dacă ați fost diagnosticată ușor sau a fost un proces îndelungat, a luat mult timp diagnosticarea în cazul dumneavoastră. Da, este așa, exact pe vremea aceea, dar nici astăzi nu se știa prea mult despre această boală. Cel puțin mulți ani eu aveam probleme încă din copilărie și eram etichetată ca având picior ecrim. Ori piciorul ecrim este într-adevăr o afecțiune congenitală, dar nu este atât de invalidantă. Și atunci, deci eu mi-am făcut școala, m-am angajat, am lucrat 11 ani în terapie intensivă, apoi în policlinică și unde am avut nevoie foarte mult, am avut nevoie de mâini ca să scriu. Și la un moment dat n-am mai putut să scriu așa, scăpam pixul din mână și la un moment dat nu mai puteam apropia cele două degete. Deci asta au fost primele dumneavoastră simptome la mâini, la picioare? Nu ați simțit picioare, nimic? Picioare, ba da, dar în afară de faptul că am mers puțin mai apăsat lateral, nu prea mult, și nu purtam tocuri, mă oboseam repede, cam astea, dar sunt simptome minore pe care multă lume nici nu le bagă în seamă. Da, într-adevăr, până nu apar problemele și la mâini și normal că mâinile le folosești mai mult. Atunci, și sunt... eu întâmplător, lucrând cu neurologi, cu 2 neurologi, am fost trimisă aici în Cluj și am fost diagnosticată de doctorița Almașu în 86, prin diagnosticare care s-a întâmplat în urma electromiogramei, care a fost foarte neplăcut pentru că am fost etichetată ca o falsă bolnavă la momentul respectiv, crezându-se că vreau să merg în pensie, dar eu nici pe departe nu aveam această intenție, dovadă că am mai lucrat mult și bine. Din 86 am lucrat până în 99. Deci pentru că simptomele erau totuși, să zicem, invizibile, nu își dădeau seama prea bine ce aveți. Minore, da. Minore, da. Prin electromiogramă chiar mi-a secționat un mușchi
Aproape. Deci a fost făcută de... Da, deci așa, agresiv. Da. Și atunci, deci rezultatul a fost concludent și atunci mi s-a pus acest diagnostic. Dar să fiu sinceră, nici eu până când n-a apărut computerul la noi în România și n-am început și eu să mă aventurez în această peripeție ce este internetul, nici eu n-am știut prea exact cu ce se mănâncă această boală. Da, că am vrut să vă întreb cum ați primit de diagnosticul, adică dacă v-ați dat seama de gravitatea lucrurilor, de ce va urma. Spuneam, exact asta spuneam, că nu eram conștientă și nici nu cunoșteam, practic, până n-am luat eu taurul de coarne și n-am căutat pe internet să văd. Dar și atunci am găsit informații foarte vagi și foarte puține. Dar în familie mai aveți pe cineva cu șarcomanie? Da, am mama mea care are 80 de ani, slavă cerului, dar nu are mari probleme și nu a avut decât doar piciorul acela tipic equin. Și tot așa și băiatul meu, care are tot așa doar semne la picior, deci calcă puțin atât. Dar în momentul în care v-au diagnosticat și v-au spus că este o boală genetică, v-ați dat seama imediat că aveți același lucru ca și mama dumneavoastră? Da, bineînțeles. Și s-a făcut legătura imediat, nu? Da, bineînțeles, da, așa e. Dar când a început boala să realizați dumneavoastră că boala avansează și că lucrurile devin din ce în ce mai dificile, când ați simțit greutatea asta? În momentul când am început să nu mai pot umbla bine. Oboseam, trebuia să mă opresc des, pentru că nu mai puteam merge, mă blocam pur și simplu, cădeam foarte des, mă împiedicam foarte des. Și apăreau în ultimă instanță apăreau și probleme cu scrisul, că nu s-au încheiat acolo, deci au avansat. Și atunci am început să am probleme cu respirația. În somn scoteam niște sunete, niște chicote, pe care eu nu le realizam. Doamna Edi, vreau să revenim un pic la mers, ca să înțeleagă mai bine cei care ne ascultă. La dumneavoastră au fost așa niște etape, de exemplu, la mine au fost niște etape. Am putut să merg singură, independent, după aia a trebuit să merg cu cineva de braț, după aia am renunțat și la lucrul ăsta că nu s-a mai putut și am folosit un cadru și în cele din urmă am folosit un cărucior. La dumneavoastră a fost tot așa etapele lent sau s-a întâmplat totuși trecerea bruscă de la... La mine atunci s-a agravat mai tare când în 89 mi-am fracturat, am avut dublă fractură de tibie peroneală. Și atunci am fost imobilizată în aparat gipsat 3 luni de zile. După ce mi-au scos aparatul gipsat, eu n-am mai putut umbla. Și atunci a trebuit din nou să învăț să umblu și, bineînțeles, mersul a fost mult mai greu, mult mai greu. Am iotrofia avansată în ăstea 3 luni și am fost nevoită ca să continui să lucrez, în ciuda celor crezute. Eu am continuat să lucrez, am ținut, aveam 2 copii, trebuia crescuți și asta este, trebuia să merg la serviciu. Nu pot acum, scuzați-mă. Nu face nimic. Vreau să vă întreb, acum cât timp ați renunțat să mai mergeți singur afară? De exemplu, la mine lucrul ăsta s-a întâmplat destul de rapid, adică în casă încă mai mă descurc singură cu cadru, dar în mediul exterior nu mai mă încumet, nici măcar cu cadru să ies. Și am văzut că la multe persoane cu șarcomaritude e diferența asta dintre mediul exterior și în casă. În casă încă se mai descurcă, pentru că e un mediu închis și atunci au cadru, au pereți.
că noi mergem și pe pereți, mulți dintre noi, și am avut perioada, cum se zice, perioada pereților. Adică mergeam de la un perete la altul. Dar în exterior renunță să mai iasă, orică le este foarte greu și obosesc, orică nu au cu ce persoană să meargă și sunt dependenți de o persoană, orică le este rușine sau le este frică să cadă. Asta este, exact așa s-a întâmplat și la mine, exact. Deci, pe lângă, în casă mai luam un cadru și mă deplasam, dar deja afară nu mai puteam decât însoțită de soțul meu și atunci a trebuit să renunț și atunci am și ieșit la pensie, pentru că mi-a fost foarte greu să ajung la serviciu. Și așa, treptat a fost din ce în ce mai greu. A fost greu cu perioada asta de pensie, să ieșiți la pensie din punct de vedere al birocrației? Nu. Pentru că am avut noroc să apară o lege care zice, cred că mai este valabilă, dacă ai cel puțin 16 ani lucrați, 15 ani lucrați, efectiv, și ai o boală ereditară invalidantă, atunci poți să ieși la pensie de bătrânețe. Da. Și eu am ieșit în 99, parcă aș fi avut stagiul complet de cotizare și de vechime în muncă. Am ieșit la pensie de bătrânețe, practic. Și având toate actele, ieșirea de la Cluj, deci confirmarea bolii, având toate actele doveditoare, pentru că eu atunci când am revenit cu confirmarea bolii din Cluj în Sighet, m-am prezentat la comisia de expertiză și le-am depus acolo unde mi s-a făcut un dosar de evidență. Și eu, în momentul în care am decis să merg la pensie, atunci am putut să plec, ies foarte ușor la pensie. Am primit gradul 2 automat, permanent, la vremea respectivă, când încă însoțită mai mergeam. Dar ieșirea aceasta la pensie pentru dumneavoastră a fost ca o ușurare sau v-a fost greu să lăsați? Efectiv ca o ușurare, a fost ca o ușurare pentru că mă deplasam foarte greu și tot timpul eu aveam nevoie să mă ducă cineva, să mă ducă de la lucru, să vină după mine. Totuși era o distanță nu prea mare, dar era, pe care eu o parcurgeam deja foarte greu. Și deci pentru mine a fost o ușurare. Ați făcut față totuși o perioadă destul de lungă și serviciului și treburilor casnice și copiilor, că este o perioadă lungă și obositoare pentru noi, că știu că oboseala pentru noi... Da, și am lucrat în terapie intensivă, unde se știe că este destul de greu. V-a fost greu să acceptați scaunul cu rotile atunci când nu ați mai putut să mergeți? Nu. Nu? Pentru mine nu. Vă întreb asta? Pentru că eu sunt conștientă că nu este o rușine. Da, asta e nu bine. Este o rușine, pentru este o necesitate. Este exact așa același lucru decât un baston sau o cârjă sau un cadru care te ajută ca să te deplasezi, efectiv. V-am întrebat asta pentru că mulți dintre noi au problema aceasta când trec, să zicem, la partea cu căruciorul, să accepte că nu mai pot merge. Și cred că fac lucrul ăsta pentru că le este rușine. Pentru că majoritatea oamenilor o să-i întrebe, da, ce ai pățit? Dar de ce ești așa? Asta e cea mai mare problemă. Pentru că, din păcate, la noi în țara asta, țărișoara asta, se consideră a fi o rușine să ai un handicap. Când colo, în străinătate, acestor oameni li se acordă o atenție deosebită și o stimă deosebită. Noi
Noi suntem etichetați. Prin asta este handicapată și cuvântul handicapat la noi se folosește fiind un termen rușinos. Da, da, da. Așa este, aveți dreptate. Peiorativ. De regulă se folosește atunci când te adresezi unui om în ideea că nu este sănătos la cap, dar nu neapădat că are o boală, ci că este un Eu în persoană, parazit al societății, așa. îmi permiteți o mică poveste legată de treaba asta. La un moment dat m-am prezentat la un coafor să mă tund. Și doamna coafeză, pentru că eram în corocior cu rotilă, m-a refuzat. De ce? Pentru că eram handicapată. Deci nici măcar n-a fost curioasă să vadă că... Și vi s-a spus în față? V-a spus în față? Da, mi s-a spus în față, da. Nu mie, însoțitoarei mele. Da. Și a trebuit să plec. Mi se pare ceva... Nici nu știu cum să... Nu are... Da, uite, mie mi s-a întâmplat. Mi s-au întâmplat multe lucruri și comice. Da, dar ce legătură avea cu tunsul? Adică... Da, pentru că... Mă rog, nu știu. A zis că nu tunde handicapați în punct. Da. În fine, cred că nici nu merită vorbit când vine vorba de astfel de oameni. Da, vreau să vă întreb un alt lucru legat de CMT. Dacă pe lângă simptomele obișnuite pe care le avem toți, cu picioarele, cu mâinile, dacă aveți și simptome mai rare ale CMT, da. ne puteți spune un pic despre ce vorba? Da, am avut o paralizie de corzi vocale, adică o am și acum, doar este rezolvat în sensul în care mi s-a extirpat o coardă vocală pentru a putea respira. Cred că se simte și acum în vorbirea mea. Da, se simte o greutate și că respirați greu. Și în a inspira și a expira. Dar, într-adevăr, este tot datorită Charcot-Marie-Tooth și am înțeles că am avut și un infarct masiv și acest lucru s-ar fi datorat tot datorită Charcot-Marie-Tooth, care musculatura inimii fiind afectată. Într-o anumită măsură. Legat de coardele vocale, cum ați descoperit lucrul ăsta? Adică a fost ceva, să zicem, un șoc sau un timp l-a descoperit? Nu. V-am mai spus adineauri că am avut noaptea. Scoteam niște sunete pe care eu nu le realizam. Era... Doar soțul meu îmi spunea, măi, ce se întâmplă? Mă trezea, ai pățit ceva? Te sufoci? Ce se întâmplă? Și la un moment dat am avut o criză în care cele două corzi vocale s-au blocat de tot și am avut foarte puțin aer. Și atunci m-am prezentat la urgență și acolo s-a descoperit că trebuie să fiu operată de urgență. L-a operat atunci? Sau? Nu, am fost trimisă la Baia Mare, unde am fost pusă într-un salon și timp de o săptămână în afară de perfuzii și vitamine, nici măcar o dată n-am fost consultată. Și apoi trimisă acasă vindecată, pentru că aceste crize, deci practic erau niște crize, apăreau și dispăreau așa senin. Și eram atât de datorită ipoxiei, eram extraordinar de slăbită. Deci făceați efort în a inspira și inspira și asta va afecta foarte mult. Da. Deci din cauza efortului de a inspira și a expira și astăzi mi-e mai ușor să stau într-un scaun cu rotile decât să umblu. Deci asta mi-a tăiat din elanul de a umbla. Și n-am fost operată pe loc, am fost trimisă acasă vindecată
Iar eu, este un drum de la Baia Mare Sighet de o oră cu mașina, în care eu am crezut că mor pe drum și am mers direct la orele, la medicul care m-a trimis în Baia Mare și a spus: Doamna dragă, în momentul ăsta mergeți la Cluj, indiscutabil. Și am zis: domn doctor, dacă mă trimiteți, eu ajung moartă. Eram atâta de slăbită. După care am rămas internată și m-a ținut o lună de zile până am prins putere ca să ajung în Cluj. Și când am ajuns în Cluj, cum am ajuns la terapie intensivă, am ajuns direct. Și a doua zi am fost operată. Și a fost greu să vă reobișnuiți după aia cu o singură coardă vocală? Nu, absolut, nu. Deci vocea mea atâta că doar nu era așa de răgușită. Atât. Și, mă rog, nu primesc eu 100% aer când expir sau inspir, dar când inspir, pardon, că atunci și mai greu cu expiratul, dar e ok. Ce aspect vi se pare mai greu la CMT? De exemplu, unora li se pare mai greu partea de mers, mai ales cei care încă nu au probleme cu mâinile. Altora li se pare mai greu că le sunt afectate mâinile. Mie, una personal, mi se pare cel mai greu până în momentul de față partea cu mâinile. Deci problema mâinilor. Pentru că, într-adevăr, mâinile le folosești la atâtea lucruri și ai putea să faci atâtea lucruri și când vezi că nu mai poți să ții absolut nimic în mână, devine frustrant, devine enervant. Dumneavoastră, ce vi se pare cel mai greu la CMT? Mie mi s-a părut foarte grea singurătatea. Deci o cauză cum a venit indirectă, dar tot. Singurătatea care, după moartea soțului, bine, am eu copilul lângă mine, dar nu sunt persoana care să accept ca să-mi fie sacrificat viața copilului pentru mine și mă descurc cum pot. În sensul că trăiesc singură, am o doamnă menajeră care vine și îmi face curățenie și mă ajută la baie. Mâncarea mea comand de pe internet, în mare parte. Și în rest, copilul îmi face aprovizionarea, mă scoate și pe mine să mergem împreună la cumpărături, la plimbare, în parc. Deci, dar totuși este o singurătate care este cruntă, care m-a dus la depresie. Da, vreau să-mi povestiți un pic de... Eu știu așa un pic de... Știu detalii, dar vreau să-mi povestiți de acea perioadă în care ați pierdut soțul și ați avut perioada de depresie și... A fost îngrozitor, a fost... Deci, soțul meu era... Prietenul meu era... Confidentul meu era mâna mea dreaptă, era piciorul meu, era totul pentru mine. Era îngrijitorul meu, reprezentantul meu și dintr-o dată în 24 de ore a plecat. Și am rămas singură, în care toată viața mea s-a schimbat cu 360 de grade, în sensul că a trebuit să plec din locuința mea, să-mi strâng lucrușoarele, să plec și nu m-am mai întors. Asta s-a întâmplat acum 4 ani. Domnul ce a făcut? Un infart? O deiscență de aortă, deci a crăpat aorta, de cam același lucru. Și în 24 de ore a plecat. Practic, vi s-a schimbat toată viața, nu numai moartea soțului. Singurătatea și mutarea. Singurătatea, tot, absolut tot. Deci eu mi-am lăsat căsuță, tot, taine, absolut tot a rămas acolo. Mi-am vândut apoi căsuța și am venit încoace definitiv. Dar acasă nu m-am mai întors. Înțeleg. Cum v-ați descoperit? Eu știu că aveți un talent pe care vi l-ați descoperit nu de mult timp.
Și are legătură cu perioada dumneavoastră de depresie. Cum v-ați descoperit talentul pe care l-am? Deci, datorită pierderii pe care am avut-o acum 4 ani, eu am ajuns într-un punct foarte jos în care cred că eram în stare de orice, dar datorită prietenilor am reușit să depășesc această etapă și am început să mă ridic încet, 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 dar depresia pâlpăia acolo în sufletul meu și aveam puse de tensiune pe care nu le puteam controla. Și atunci, la un moment dat, mi-a fost atât de rău încât am chemat salvarea și mi-au spus că trebuie să fiu văzută de un cardiolog. M-am prezentat la cardiolog, un cardiolog privat, care lucra la un spital privat, pentru că eu nu simțeam că nu sunt în stare să aștept programările până le iau la rând, că mă simțeam foarte prost și am reușit cu mari sacrificii materiale să ajung la Polaris, un spital bunișor care, din păcate, astăzi nu mai este. Îi fac și un pic de reclamă, dar foarte mare păcat că nu mai există. Și acolo am fost primită de un colectiv foarte, foarte ok, foarte specializat și am fost trimisă la o terapie ocupațională în care mi s-a propus să desenez, să colorez, să fac ceva, să-mi ocup puțin timpul. Și doamna... Și ați fost deschisă la lucrul ăsta? Da, bineînțeles, bineînțeles. Deci eu sunt cadru medical, eu știu cu ce se mănâncă treburile astea și eram conștientă pentru ce se face toată treaba asta și am acceptat, bineînțeles. Deci eu pe undeva simțeam că trebuia să compensez cumva singurătatea asta mea, știi? Și m-am bucurat că sunt acolo și mi se dă anumite sarcini și mă ocup cu ceva. Pentru că, având această afecțiune, mare lucru ce poți face? Să scrii ce greu, să ai toată ziua pe computer, la un moment dat te plictisești. Deși lipsa asta deci inactivitatea te doboară. Și atunci mi-a spus, doamna care se ocupa de noi era o pictoriță de aici din Cluj și mi-a spus, doamna, dumneavoastră pictați? Și am zis, eu nu. Dar totuși, cândva ați avut tendințe? Nu, doamnă, nu. Zic, dar tatăl meu, și asta este adevărat, cândva și el la bătrânețe a pictat. Deci ceva era acolo. Deci o sămânță probabil era. Da. Și atunci mi-a spus, doamna, ar trebui să încercați, că ceva este. Întâmplarea făcuse că înainte cu un an, băiatul meu să-mi facă, nu știu din ce motive, pe ce considerent, cadou un șevalet de culori și pensule, pe care le-am trântit în dulap și au stat acolo un an de zile. Și în momentul în care am venit acasă, am stat așa puțin pe gânduri și mi-am scos șevaletul și din momentul acela am și acum prima pictură pe care, dacă o pui lângă astea alte de acum, pare puțin banal, dar este prima lucrare și va rămâne așa pentru tot restul vieții mele, ca amintire. Și din momentul acela zilnic pictez. Și ce simțiți când pictați? Adică, în afara faptului că vă ocupă timpul și că e o ocupație plăcută, presupun că
acolo puneți ceva în picturile alea, în fiecare Păi pictură eu și cred că... eu nu sunt da. artist, dar îmi dau seama că fiecare artist în lucrările lui pune o particică din el, din Păi, sentimentele lui. un pic din sufletul meu, un pic din gândirea mea, un pic din creativitatea mea, din felul cum văd lucrurile. Deci, un pic din mine este în fiecare Da. lucrare, câte o bucățică. Și îmi dă o satisfacție enormă atunci când văd că cel care privește lucrarea descoperă ceva din ce am gândit eu și îl încântă sau nu neapărat bucuria aia de a spune, wow, ce frumos e. Da, asta se poate spune, dar câteodată mai întâlnesc și unii care îmi spun că m-a pus pe gânduri sau... Da, și o prietenă de-a mea din copilărie a spus ceva pentru mine care spune totul despre lucrările mele când zicea că pun în fiecare lucrare câte puțin din sufletul meu și le răspundesc în lume precum păpădia. Florile. Florile de păpădie. Doamna Edith, da. Ce vă doriți dumneavoastră pe viitor? V-ați gândit la lucrul ăsta, ce vă doriți de la viitor? M-am gândit de multe ori, m-am gândit. Aș fi fericită să întâlnesc pe cineva cu care să-mi împart zilele. Aș fi fericită, deși nu... Sunteți optimistă. Nu sunt optimistă din punctul ăsta de vedere, dar mi-aș dori, recunosc, mi-aș dori un om care să fie... Să fie lângă dumneavoastră, da. Da, înțelegător. Ne anunțați și pe noi dacă găsiți astfel de oameni înțelegători. Categoric, dar nu o sperați că nu. Da. Noi totuși trebuie să fim optimiști, trebuie să sperăm. Când glumesc, pot să spun o mică paranteză, da? Când glumesc cu prietenii mei, le spun că, uite, atunci când va apărea omul ca și în Pretty Woman, ai văzut filmul? Da. Cine nu l-a văzut? Are la sfârșit în limuzină albă cu un buchet de flori și se urcă pe scară pe balcon și o să spună I love you, atunci o să Doamna Edith, stați la parter, deci partea cu scara nu o să fie, dar o să urce pe rampă. Da. Păi na, să mai glumim un pic, oricum, testimonialul ăsta a fost un pic cam tragic. Acum, nu că viața dumneavoastră nu a fost una tragică, noi vorbim normal despre aspectele bolii și asta e tragic pentru oricine. Normal că sunt și lucruri frumoase, sunt împliniri. Dar eu niciodată nu am luat lucrurile tragice, niciodată. Deci sunteți o fire optimistă. Da, am găsit un punct de echilibru, un punct în care să zic, mergem mai departe și poate de asta sunt încă astăzi aici, poate. Vreau să vă întreb dacă aveți un mesaj pentru celelalte persoane cu șarcomaritud. Să împărtășim un pic un mesaj. Da. Aș avea să nu se dea bătuți, să nu le fie rușine ca o boală asta, să accepte tot ce le dă soarta, pentru că asta este primordial, să-ți accepti soarta și să nu se dea bătuți, să lupte în continuare, dar cu cap. Cu cap și nu fără exagerări, pentru că nici nu se exagerează multe lucruri. Și, ce să zic, să trăiască clipa, să-și trăiască clipa, să găsească în fiecare clipă un punct de echilibru, un punct de bine, ca să poată continua mai departe. Să nu se dea bătuți niciodată. Niciodată. Eu vă mulțumesc că
ați fost astăzi alături de mine. Nu vreau să sune ca o emisiune radio, dar vă mulțumesc că ați fost alături de mine și că ați fost atât de deschisă să ne povestiți din viața dumneavoastră. Noi ne întâlnim data viitoare, cred că peste 2 săptămâni sper să avem un alt invitat și o rog pe colega mea, Alexandra, să ne ajute un pic să închidem testimoniarul. O zi bună tuturor!